Salut! Mă, partea a doua! Partea a doua! S-a închis videoclipul! Vai, ce distractiv! Mi s-a închis videoclipul! Îi pusesem și-o puțin pauză, dar mi s-a închise! Ce? În fine, postez partea 1 și partea 2, nu știu. În aceea zi, nu știu de ce. Bine, nu știu. Ia, o fi aici. Nici o problemă dacă fac partea 2. Așa nu prea am eu ce să găsesc pe aici, cred. O fi pe aici, prin spatele lui ăsta. Îi iau videoclipul! Ce distractiv! Nu! Asta e capră sau Spider-Man? Wow, da. What? Mă. Oh, ok, e cam ce da. Să mă da unde Dumnezeu mai eu. Iam. What? Cresc capul. Îmi cresc și picioarele, what? Și-mi cresc cu ăla. Ce-a, mă, am luat varicelă. În fine. O să încerc să mă refac. Nu merge! Gata, mi-am refăcut. Să sper. Încă mai trag beșini. E de maro ăla. Da. Ia, unde e? Le-am tovărcar. Bă, dar unde e ultimul? E acolo sus, n-are cum. Deci n-are cum să nu fie acolo sus. Știu că o să vă plictisiți. Asta e partea a doua, că mi s-a oprit videoclipul. Na, de ce? Uite, un nou, încă 9 din 10, bă, da. Nu! Poate e la Satana acolo. E la Satana, cred, nu? Sau nu, cred că e pe Topogan. Uite, e pe Topologan. Uite! Uite! Gata! Claim in menu! Gata! Yeah! Ha! Sunetul de punch. Hey. Ia să vedeți abilitățile lui capra asta. Ia, power.
Uh. Mă, da, doar oamenii. A! Fac și capele. L-am mâncat pe frate meu. Niam. Să mănânc toate caprele. Și ia să mănânc și pe domnul ăsta. Capra mănâncă oameni și alte capre. Ia să vedeți ce mâncăm. Și ăștia de ciocolată se pun. Uite, și ăștia de... Asta se pusă. Yummy. Am mâncat toate capele. Da. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa, la revedere! Pa, pa.